Eu vă mulțumesc. Încă 3 fete frumoase la noi în emisiune, dar am înțeles că ai și o melodie cu un DJ. Da, cea mai recent single se numește Live Your Life și am realizat alături de un bun prieten din Brașov, îl cheamă DJ Robert Georgescu. Să-l invităm alături de noi. Da, hai te rog, Robert. Bună ziua, bine ați venit la emisiunea noastră. Cum e să colaborezi cu Anne-Marie Danci? Este foarte ok. Este mai mult decât ok. Sunt aici lângă ea, bineînțeles că e foarte ok. Dar spune-ne, domnișoarele cu care ai venit, sunt dansatoarele tale permanente? Da, sunt 5 fete, dar momentan numai 2 dintre ele au putut să vină și îl cheamă Kingo și Boggy. Și de unde sunt? Tot din Sfântul Gheorghe. Am înțeles. Eu vreau pe această cale să-i mulțumesc și prietenei emisiunii noastre, impresara Dana Cristescu, pentru amabilitatea de a ne fi pus în legătură cu Anne-Marie Danci și cu programul ei artistic încântător. Eu zic să ne prezentați și acest moment cu DJ, da? Ok. Pentru necunoscătorii limbii engleze, trăiți-vă viața! Everyone is telling you, have to live your life, so find the truth. Every time you feel confused, try to find your way, find the truth.
Dacă ar fi să mă exprim cât de cât în argot bucureștean, aș spune că e beton. Dar am să spun că e super. Mulțumim foarte mult și pentru invitație. Și eu îți mulțumesc. Bravo, fetelor! Mulțumesc foarte mult! Îți mulțumesc și dumitale. Da, mulțumesc. Vreau să îți pun o întrebare. În ziua de astăzi, un DJ are într-adevăr un rol important atunci când propune un asemenea proiect. Este, cum să spun, este o dovadă de abilitate a unui DJ să colaboreze cu o solistă? Este, într-adevăr, și această piesă cred că este cea mai potrivită pentru vocea ei. Așa este. Mulțumesc frumos, Ana Maria, mulțumesc fetele, mulțumesc DJ.